Bine te-am regăsit! Vreau astăzi să spun de ce Dumnezeu ascunde lucruri de tine. E posibil așa ceva ca Dumnezeu să ascundă lucruri de tine? Să nu spună tot? Deși parcă ar vrea să spună, ar vrea să spună multe lucruri, dar trebuie să le ascundă de tine. Vezi pe dealurile astea pe aici, chiar și zona aceea unde nu este curent, unde am copilărit, oamenii au un comportament probabil ca în multe alte locuri, dar diferit față de oraș și alte zone. Aici, când cineva vine în vizită sau se anunță că vine, toată familia, toată casa intră în alertă. Curățenie, să se pregătească masa, toți aleargă în toate părțile, unul să facă ceva, unul mătură curtea, unul pregătește pentru pâine, altul aduce lapte, unul fuge după lemne, căci s-a anunțat un musafir. Sau deja un musafir a apucat să ajungă fără să se anunțe și oamenii vor și sunt educați să-l cinstească și să-l prețuiască pe musafir deosebit. Și acela este momentul în care ei intră în alertă. Vreau să vorbesc despre un moment din Biblie când Dumnezeu a venit în vizită, dar mai pe aproape, așa, nu neapărat chiar în vizită. A venit la Avram, spune, sub stejarii din Mamre, care era la oarecare distanță de casa lui, și s-au așezat sub stejar. Și era Dumnezeu acolo, Iisus Hristos, Îngerul Domnului, Dumnezeu din Dumnezeu adevărat, care împreună cu încă 3 persoane s-au arătat lui Avram. Dar ei n-au mers la Avram în vizită, să spunem așa. Dar parcă totuși ar fi mers în vizită, dar cumva vrea să fie invitat de Avram, vrea să... N-a dat buzna. A călătorit, de unde a călătorit, și a mers să treacă pe lângă Avram. Relatarea spune că ei mergea spre Sodoma și Gomora să vadă despre ce este vorba și să o nimicească. Și în drumul ăsta al lor, ei au simțit cumva Dumnezeu. A simțit cumva nevoia, a simțit cumva plăcerea să fie musafirul lui Avram în călătoria aceasta. Și ca un musafir așa foarte delicat, se duce la oarecare distanță, se așează la umbră și spune că Avram de la ușa cortului l-a văzut și a alergat la ei. Și după ce a alergat Avram la ei, toată casa și toți angajații, toți robii au intrat în alertă. Avram se duce și le spală picioarele repede. După care toate expresiile de acolo din Geneza este repede, în grabă, iute, repede. Pentru că așa e frumos când vine un musafir. Când primești un musafir, e frumos și bine să intri în alertă și să-i aduci tot respectul și toată cinstea care poți să-i aduci. Îi spală picioarele și spune: pentru asta treceți pe lângă robul Domnului. Domnul meu, ce rămâneți aici, mă duc repede să vă pregătesc ceva să mâncați. Ce bine, fă cum ai spus. Avram fuge. Merge la Sara. Spune: Sara, pune repede și fă turte. Sara pune repede aluat, nevasta lui. Pune aluat, pregătește repede turte. Expresia spune repede, Sara pregătea turte, a fugit și repede a tăiat un vițel, l-a trimis pe un rob repede să-l pregătească, repede și vine cu mâncarea sub stejar unde erau ei, unde era Îngerul Domnului, unde era Iisus Hristos, care în Vechiul Testament era Îngerul Domnului, și îi aduce mâncarea. Ce faci tu când Dumnezeu e prin preajmă? Ce fac eu când Dumnezeu e prin preajmă și îl vezi, îl simți în rugăciune, îl simți în descoperiri dumnezeiești?
Ce faci atunci? Când simți că e prin preajmă. Știți ce facem noi? Sărim cu cerșeli. Doamne, bine că te-am găsit. No, hai să spun câte necazuri am. No, hai să spun copilul, nevasta, soțul, turma, robii, vecinii, împărații, sănătatea. Doamne, să spun și încep cerșirile. Vreau să spun și să-ți arăt ce a făcut Avram de Dumnezeu a decis într-o dilemă care o avea el și spune: să ascund eu oare de Avram, de omul ăsta deosebit? Când Dumnezeu este prin preajmă, Avram intră într-o alertă pentru să-l cinstească, să-l prețuiască, să-l onoreze. Când Dumnezeu este prin preajmă, când tu mergi la biserică și acolo la biserică Dumnezeu e în preajmă, stă la stejar, la umbră și se uită la tine pe bancă acolo, se uită la tine acolo la rugăciune, e prin preajmă. Tu ce decizi să faci atunci? Primul lucru care îți vine este să devii un cerșetor. Dai și mie, Domnul, ceva. Ca ăla din parcare. Crede-mă că atâta de necivilizat față de Dumnezeu este, atâta de lipsit de respect, ca toată ziua să fim niște cerșetori la Domnul. Și Dumnezeu te vede un om de joasă calitate. Și spune de omul ăsta trebuie să ascundă unele lucruri, pentru că nu e de o anumită ținută. El vine, cere, îi dau, nu-i dau, știi cum e. Dar de Avram, cum să faci ca Dumnezeu să nu ascundă lucruri de tine? Comportă-te ca Avram și fii atent ce a făcut Avram. Relatarea spune că după ce au mâncat, Avram avea și el o problemă foarte mare, nu avea copii. Era la 100 de ani, nevastă era stearpă, nu avea copii și Dumnezeu îi promite mai de mult, cu ceva timp, că va avea un copil. Și Avram să bucure, și mulțumim frumos, Doamne. Și acum trec mulți ani. Și apare Dumnezeu prin preajmă, el la stejar. Tu intri în alertă și fii cu tot neamul: Doamne, dă-mi copilul ăla care mi l-ai promis, dar Doamne, de ce nu-l dai? Dar te rog eu frumos, dar fă și dă-ne copilul, dă-ne sănătate. Ai grijă de mămica, tăticu, bunica, străbunica, Doamne, copiii mei, viața mea. Asta faci tu când Dumnezeu e prin preajmă. Nu fă asta, că vei fi un om mic în ochiul lui Dumnezeu și Dumnezeu va ascunde lucruri de tine. Pentru că nu ai anumită ținută spirituală ca să îți spună anumite lucruri. Și atunci Dumnezeu, că nu era foame, cu cei doi care erau sustejați, după ce Avram spune că i-a servit în grabă, frumos, le-a pus masa, așa, spune că ei spun: Avrame, legat de planul tău, simțim să reacționăm. Știi cum e un om civilizat? Cum e Dumnezeu atât de civilizatul, cel mai civilizat dintre toți civilizații? Dumnezeu s-a dus în vizită la Avram. Și Avram îl cinstește așa de respectos, încât Dumnezeu a zis: nu poți să vii cu mâna goală la Avram. Știi, e rău să mergi în vizită la cineva cu mâna goală. Te duci la masă, te duci ca musafir la cineva și te duci cu mâna goală. Dumnezeu nu se duce cu mâna goală la Avram. Pentru că el e un om, el e un Dumnezeu și Fiul omului, în final, foarte și cel mai civilizat, plin de respect și de slavă. Și el, cum știe că nu e bine să te duci cu mâna goală ca musafir, el atunci spune relatarea că îi spune lui Avram: Avrame, legat de promisiunea cu copilul care s-a făcut o data trecută, să știi că e pe rol, să știi că la anul pe vremea aceasta vei avea un fiu din stearpă, chiar dacă la 100 de ani, să știi că dosarul e ștampilat, autorizat, toate sunt în regulă. Avrame, să știi că vin să-ți aduc confirmarea că ți-am adus și eu ceva. Vezi cum Dumnezeu s-a simțit, din respectul care El este, să nu vină cu mâna goală la Avram. Și spune lui Avram: Avrame, ți-am adus ceva. Ce-i, Doamne?
Știu că n-ai cerut, știu că n-ai să repede să încerci, să zici, Doamne, dar când împlinești, dar când mai zăbovești să împlinești rugăciunea în care tu nu știu ce, nu știu cum. Deci, uite, să știi că mai e numai un an și cazul tău va fi de plin împlinit și problemele tale vor fi rezolvate și se rezolvă cazul. Ce frumos ca Dumnezeu să vină la Avram și să-i spună lui Avram, Avrame, uite, ți-am adus ceva. Pentru că eu am trecut doar pe lângă tine, mergeam la Sodoma și Gomora, dar pentru că tu ai sărit cu atâta respect văzându-mă pe aproape, să mă cinstești, să-mi dai de mâncare, să-mi speli picioarele, să așa, ți-am adus reconfirmarea că toate problemele tale sunt pe rol, sunt în atenția lui Dumnezeu, planul rulează și va fi cu mare binecuvântare rezolvat. Vezi, dacă mergi la Dumnezeu să-i dai cinste, respect, slavă, închinăciune, lucruri frumoase, vezi cum Dumnezeu, fără să-i spui tu nimic, spune, auzi, toate sunt pe rol. Toate sunt pe rol. Lasă pe proroc să te caute. Lasă prorocia să te găsească. Lasă vedenia și visul să te găsească. Lasă omul și descoperirea să te găsească. Nu le căuta tu. Nu le căuta într-un mod atât de obraznic până la urmă. Dumnezeu e pe aproape și el avea pe inimă niște lucruri, Dumnezeu, când trece pe lângă Avram. Și după ce mănâncă el, spune, eu îl cunosc pe Avram. Eu știu cine e Avram și eu știu că Avram are să poruncească ce e bine și ce e drept. Eu de-aia trec pe lângă el. Eu îl știu pe omul ăsta. Și ce ai de gând, Doamne? Zice, uite, am așa o dilemă. Eu aș ascunde de Avram că mă duc să nimicesc Sodoma și Gomora. Și întreabă el acolo, să ascund eu oare de Avram ce am să fac? Vezi? Dacă Avram nu ieșea cu cinste și cu respect și cu slavă înaintea Domnului, dacă Avram ieșea cu cerșitorii, Doamne, fă-mi, dă-mi. Și Dumnezeu, păi știu pe Avram ăsta, cerșitorul ăsta. Toată ziua el are probleme. El nu e preocupat de lucruri mai înalte, de scopuri mai mărețe. E o cetate în pericol. Va cădea foc din cer peste două mari regiuni și va fi un lucru nemai întâlnit în cosmos, în istorie. Lucruri mari. Avram e tot cu lucrurile mărunte, dăm, făm, hai, Doamne, chestii genul ăsta. Și atunci Îngerul Domnului, Dumnezeu spune, eu îl știu pe Avram, să ascund eu oare de el? În dilema asta Dumnezeu zice, dar mă simt jenat să ascund de Avram chestia asta. Mă simt așa că n-ar fi în regulă, nu ar fi civilizat ca musafirul meu ăsta care m-a primit cu atâta respect să ascund eu de el, mai ales că eu îl cunosc, eu știu cine e. Vezi, dragul meu, cum un om sfânt, Dumnezeu se raportează la el taine adânci și lucruri mari, spunând, păi eu dacă îi spun lui Avram lucrurile astea, Avram zice, aha, bine, Doamne, bine. Dacă tu treci pe lângă cineva, cineva îți spune o problemă și ai o dilemă, mă, să-i spun la omul ăsta, să nu-i spun, să-i zic, să nu-i zic, va lua măsuri, va încerca să ajute. Ai fost în situația asta în când ai avut așa o dilemă. Mă, să-mi deschid gura să-i spun la omul ăsta sau să nu-i mai spun. Să-i bani niște apropouri, că uite, aș avea niște probleme, aș avea... Și Dumnezeu spune despre Avram, uite, eu am niște probleme mari. Trebuie să mă duc să nimicesc ființe create de mine. Trebuie să nu să nimicesc Sodoma și Gomora. Suflete, vieți, să-i pârjolesc în foc. Mă doare inima, i-aș spune cuiva așa, la cui să-i spun. Dar eu cred că îi spun lui Avram. Spun lui Avram că eu cunosc și omul ăsta ia măsuri. Păi, Doamne, cu ce să te ajute Avram legat de Sodoma și Gomora? Eu îl cunosc. El va porunci ce este bine și lui și copiilor lui și casei lui. Eu mă dă stării lui Avram, eu îi spun la Avram niște dureri din inimă, niște taine, niște
niște secrete. Zice, oare să ascunde, dar Avram nu ascund, îi spun pentru că s-ar putea ca Avram să poate să permitem să spun să mă sprijine cu ceva. Și îi spune, Avram, uite, mă duc să nimicesc Sodoma și Gomora, strigăt mare de păcat, nelegiuire, e dezastru, mă duc să rezolv cazul. Și Avram nu zice, da, bine, frate, bine, Doamne, bine, soră, Domnul cu tine, Domnul să-ți ajute. Avram spune că au plecat să-i petreacă. Ce merge spre Sodoma și au plecat, au luat-o la drum. Și Avram după ei, adică, mă duc să-i petrec. Și numai în final de tot Dumnezeu zice, oare să ascunde de Avram, uite că m-a și petrecut pe drum. Vezi cum e? Tu petreci cu Dumnezeu și îl petreci și pe el pe drumul lui. Știi, vine la biserică, Dumnezeu e pe aproape, vine la tine în familie, vine la rugăciune, tu repede intri în alertă să-i spui toate cerșanile tale, după care Dumnezeu pleacă, la revedere, așteptăm să vedem când împlinești, când faci. Pe că nu sfânt cum e Avram, pe care Dumnezeu nu ascunde lucruri. Și dacă vrei și tu vei putea să fii așa. Zice, mă duc să-l petrec. Rămân după program. Rămân la rugăciune. Toți pleacă, să duc. În inima mea mai rămân să petrec cu Dumnezeu. Eu nu pot să-l las așa. Vedeți, Avram s-a dus să-l petreacă și atunci Dumnezeu îi spune lui Avram, uite, mă duc și spun oful meu, Avrame, trebuie să nimicesc Sodoma și Gomora. E strigăt mare, s-a ajuns până la ceruri, e gata. Și Avram nu dă din număr să zice, da, Doamne, așa e. Pe cum și tu, te descurci tu, vezi tu. Pentru că Dumnezeu îl cunoaște pe Avram și dacă s-a destăinuit lui Avram, vrea ca Avram să facă ceva. Dacă ai bătut un apropo, uite, mă duc cam până acolo, ăla să zică, da, vin și eu să te ajut, că am auzit că trebuie să te ajut. Vin și eu pentru că pot să te ajut. Ești tu omul acela care când cineva îți bate un apropo care are nevoie, sar să-l ajuți, să zici, da, bine. Poate celălalt îngerul Domnului. Căci unii au primit pe îngeri și n-au știut, spune apostolul. Și relatarea continuă spunând că îi spune lui Avram, uite, mă duc să fac așa și așa. Și expresia de acolo spune că Avram stătea înaintea Domnului și deci Avram stătea tot înaintea Domnului. Parcă, nu, deci Avram, ți-am povestit, mă duc. Și parcă Avram vine, ia fața așa și zice, Doamne, ferește, stai, Doamne, stai. Tu ai o problemă mare, Doamne, deci în inima ta e o mare durere acum, înțeleg. Stai, Doamne, ce putem face din toată situația asta? Oare eu cu ce te-aș putea ajuta, Doamne? Și parcă Dumnezeu, păi cu ce să ajuți? Și parcă dă să meargă și Avram zice că stătea în fața lui. Deci stătea înaintea Domnului. Și Doamne, tai, tot stătea peste Avram. Pentru că omul căruia Dumnezeu i s-a destăinuit este un sfânt și sare în ajutorul Domnului. Sare în mijlocire pentru alții. Singura lui săritură înaintea Domnului. Doamne, ajută-mă pe mine și copiii mei. Nu! Săritura lui Avram înaintea Domnului. Doamne, stai! Dar ce Avram? L-am să înaintez. Doamne, hai să salvăm tot ce se poate salva. Hai să te ajut cu tot ce pot. Cu ce m-a ajuns, mai Avrame? Păi te ajut cu o matematică, Doamne. Te ajut cu niște calcule matematice. Nu zi, Avrame, care aici, Doamne? Dacă sunt 50, nimicești toată cetatea buni? Dacă sunt 50, nu. Dacă sunt 45, nu. Dacă sunt 30, 35. Și începe Avram, zice, Doamne, eu te ajut cu matematica. Știu că o știi, dar eu mijlocesc măcar cu inima și caut să obțin tot ce se poate obține, să se mai poate salva din situația asta. Și Avram reușește cel mai probabil datorită mijlocirii lui să salveze pe Lot cu familia lui. Eu cred că dacă Avram nu intra la mijlocire, cred că cetatea perea cu tot ce e acolo.
Dar pentru că Avram a sărit înaintea Domnului pentru alții să mijlocească, a sărit cu ce a putut el, cu niște calcule, cu niște raționamente, cu niște apeluri la milă, la logică, la... cum mai vrea. Dumnezeu a spus, da, dacă e cum zici tu, ok. Dacă nu e, eu știu pe Avram, mă, cum să las pe Lot, neamul lui acolo în Sodoma, mă. S-a dus întâi la Lot și a spus, Lot, hai afară. De ce? Păi, mi-a stat Avram în cale, a zis că să caut tot ce se poate salva. Și după ce mi-a stat Avram în cale să caut tot ce se poate salva, ieșiți că mâine dimineață nimicesc cetate. Eu cred că de asta trece Dumnezeu pe lângă Avram. Nu e foame, nu e sete, nu are nevoie de nimic, dar are o durere și o sete de mijlocire pentru alții. De aia trece Dumnezeu pe lângă tine. Ți-ar spune, zice, auzi, de n-ai vrea să... Dar nici nu ți-ar spune, parcă nu m-ați bate apropo că n-ai vrea să mijlocești pentru cutare. Dar n-ai vrea să te rogi, n-ai vrea să mă ajuți și n-ai vrea să pui inimă, n-ai vrea să vezi că pierd oamenii pentru eternitate, se duc și vor pieri ființe. N-ai vrea să faci ceva. Sau zici, da, păi să facă evanghelistul, păstorul. Eu am treaba, mă, la câmp, acum sunt cu afacerile, acum am pornit firmă de construcție, acum n-am. Tu crezi că Dumnezeu mai trece pe lângă tine? Crezi că Dumnezeu îți mai spune ceva? Ascunde de tine tot. Ce să-i spun la Avram? Și expresia spune că Domnul, din dilema aceasta, oare să ascunde-o de Avram? Eu știu pe Avram are să poruncească lucruri drepte și adevărate. De aia Dumnezeu ascunde de tine lucruri. Pentru că atunci când ele prin preajmă, tu ești preocupat doar de tine, de o listă de cerințe și de cerșeli. Nu ești preocupat când e prin preajmă să-i aduci slavă, cinste, glorie, respect, să intri în alertă cu toată familia, să-L onorezi. Și nu pe Domnul, cei care sunt întruchipați de Domnul în viața aceasta. La tine, musafirii sunt doar colegii de școală, doar cei de afaceri. La tine, musafirii sunt doar aceia care ce cu respectări, la alții, da, încolo. Câte de să ne-am auzit, nu? Erau oameni de o clasă socială mai micuță și oamenii intrau în alertă că a venit domnul director. Dacă când venea ăla așa, da, încolo. Dumnezeu ascunde de tine și dacă ești prea nesâmțit, va ascunde și mântuirea de tine. Pentru că e un Dumnezeu civilizat. Dacă vrei ca Dumnezeu să ne ascundă lucruri de tine, respectă-L, cinstește-L, slujește-L și nu fii un cerșetor. Și atunci când și-a deschis inima și ți-a destăinuit o taină, când a zis, îi zic acum, Avram sare înaintea Domnului cu tot sprijinul posibil. Când oamenii s-au deschis gura față de tine și ți-au spus anumite lucruri. Oamenii și-au deschis durerile însângerate ale inimilor și ți-au spus anumite taine. Ai dus ca un măscăriș, ai spus pe la toți, ai împânzit, ai făcut, ai râs, ai glumit, ai dorit răul, nu-te și pe ăsta. Vai de capul lui, el capul lui, soția lui, soțul lui, vai de copiii lui. Păi mă, omule, omul ăla s-a destăinuit, mă. Și-a deschis inima, a simțit că e fi vrednic să-ți spună câte ceva din durerea inimii cu doar sar și l-a ajuns cu ceva. Și tu ca un bădăran, dai, n-ați pasă, dai din numeri, te prefaci că ajuți. Ascultă-mă, măscăriciule, care faci astfel de lucruri. Care trădezi destăinuirea inimii Domnului printr-o ființă care vine la tine să-ți spună un of. Ascultă-mă, Dumnezeu va ascunde de tine totul. Va ascunde toate tainele Lui. Nici nu mai va trece pe lângă stejarul din fața casei tale. Și dacă întinzi coarda prea tare, va ascunde de tine chiar și mântuirea. De aceea rămâi pe drumul civilizației
respectului și cinstei față de Dumnezeu, care este un drum esențial. Și destăinirile Domnului vor fi prin vise, descoperiri și lucrări mărețe și prin alții care vor veni și vor avea nevoie de ajutorul tău. Fii un om esențial pentru Dumnezeu. Când am mers pe Sodoma și Gomora, a zis, trec pe la Avram, că este un om esențial. Pentru durerea care o am eu, mă duc pe la el, că e un om esențial și care trebuiește la această lucrare de distrugere a Sodomei și Gomora ca să poată să salveze tot ce se poate salva. Rămâi om esențial pentru Dumnezeu. Fii pe pace.